un antrenor pentru o viață împlinită și fericită ar putea să te ajute să-ți descoperi fericirea, ajutându-te să te descoperi tu pe tine. Fiindcă, după cum ziceam înainte, avem un proces de creștere de la o treaptă inferioară de basic, de nevoi bazice, la o treaptă superioară de împlinire și de stimă de sine. Deci asta e un prim proces, da? Un coach te poate ajuta să analizezi și să observi procesul ăsta. Ai făcut aia, dar mai este încă o etapă. Etapa aia de vârf, cireașa de pe tot, da? Care e vorba despre cunoașterea ta. Tu să te cunoști pe tine. E vorba apoi de a accepta și de a cere ajutorul coachului în drumul acesta dinspre focalizarea spre exterior, în care noi ne focusăm pe lucruri exterioare și să ne întoarcem spre noi înșine și să ne focalizăm spre noi înșine, să ne cunoaștem, să ne analizăm, să ne observăm. Observând mecanismul după care funcționăm, putem să facem niște corecții și să facem schimbarea care o dorim. Și acea călătorie, de fapt, de la minte la inimă, da? Care drumul ăsta are 40 de centimetri ca și lungime și totuși avem nevoie de o viață întreagă ca să-l parcurgem. Deci, întrebarea e cine ești tu? Cine sunt eu? Cine ești tu cu respectivul obiect? Cine ești tu fără respectivul obiect? Cine ești tu cu respectiva funcție? Cine ești tu fără respectiva funcție? Și o să observi și tu și eu că, de fapt, în momentul când ne putem răspunde cine sunt eu și ne putem cunoaște și ne putem analiza și nu depindem de lucruri exterioare, se întâmplă lucruri extraordinare. Ne redescoperim pe noi și ne redescoperim fericirea noastră, care nu depinde decât de noi și de munca noastră cu noi și de atitudinea pe care avem noi față de noi și față de ceilalți.